Bine ați venit în Edinburgh, capitala Scoției. Am ajuns pentru prima oară în Regatul Unit și avem posibilitatea astăzi să vedem cele mai frumoase atracții turistice de pe un itinerariu pe care eu l-aș numi pe urmele lui Harry Potter, sau mai bine zis, a autoarei Harry Potter, J.K. Rowling, care a locuit aici în Edinburgh în momentul în care a redactat primele cărți despre Harry Potter. Castelul din spatele meu este cel mai bun semn să încep acest videoclip și să vă zic că acesta a fost sursa inspirației pentru Hogwarts. And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. So activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Și ne-am luat ieri de la Costa Coffee, ne-am luat aceste sandvișuri cu aproximativ 15 lei, bucata, și vreau să le încălzesc acum să mâncăm, că nu avem mic dejun aici. Hai mă, că se vede frumos, mă! Let's get it started, yeah! Prima captură a zilei. Păpușile astea simpatice. Este și Hedwig. Ia uite. Ce frumusețe roșcată. Monumente sunt. Aici sunt personalitățile lor. Și cu cățelușul Bobby. Frumos, are o poveste tare tristă, din păcate. O să-i vedem și statuia. Și cu Nessie, în diverse forme. Și cu vacile lor. Bă, dar eu vreau și o vacă din asta. Bă, uite ce frumoasă e. Superbă. Cât e? 6 lire. Prima oprire, cea mai apropiată de casa noastră, este această priveliște asupra palatului. Haideți să o vedem așa pe ploaie, frumos, romantic. Și am ajuns la priveliștea de la The Vennel. Nu m-am așteptat să plouă chiar în continuu în Scoția, dar de când am ajuns cam așa se prezintă vremea. Ne-am luat umbrelă, ne-au dat una deja de la cazare. Aici este un obiectiv turistic de neratat din punctul meu de vedere. E gratuit și puteți să vedeți atât de frumos castelul. O să-l vizităm și noi sâmbătă. Să mergem către următoarea oprire. Ce-ai găsit? Bine că am luat umbrela asta, că situația nu se prezintă prea bine. Sunt 90% șanse de ploaie astăzi, dar văd că atingem 100. Deci arată fix ca în Harry Potter, așa mă simt. Asta din stânga e școala, da. Această școală, o să vă las numele ei pe ecran, a fost de asemenea o sursă de inspirație pentru Hogwarts. Chiar seamănă cu alea din Harry Potter. Erau alea care se duceau și erau foarte înguste, așa, se transformau printre clădirile înguste, treceau ele. Mamă, ce tare! Doamne, ce frumos e decorul! Mamă, e superb, superb! Deci până acum am fost foarte surprinși de cât de puțin circulă scoțienii cu mașinile. Este ora principală a lor de activitate și sunt foarte goale străzile. Uitați la ce mă refer. Vedeți? Până noi era blocat deja culoarul ăsta. Claxoane peste claxoane, înjurătări. Da, nu am auzit până acum claxoane. Adică poate n-au montate dar de mașină. Mai vedem la final de excursie, vă dăm update. Ia uitați ce magazin am găsit eu, Potter Shop. Potter. Scared Potter. Famous Harry Potter. Oh look, Potter. Training for the ballet, Potter. Am făcut niște hărți pe Google My Maps pentru itinerariile pentru acest oraș, pentru că sunt foarte multe lucruri de văzut și
locuri minunate gratis și dacă nu le pui pe hartă riști să treci de ele și să nu le vezi. Și o să vă las link, dar din păcate nu mai este aplicație pentru telefon pentru că nu mai este susținută de Google din 2021. A fost lăsat așa de izbeliște, adică. Hai să continuăm drumul. Îmi vine să filmez fiecare colțișor din acest oraș. Situația până acum cu ploaia este destul de enervantă, trebuie să recunosc. Mai n-aș putea să mă mut aici doar din cauza ploii, înțelegi? Asta este singura problemă, că în rest... Da, îmi place, dar este prea ploios pentru gustul meu. Nu știu, nu a plouat atâta în tot ultimul an cât a plouat aici, în jumătate de zi. Și plouă. Aici este muzeul chirurgilor, sunt cadavre, scheleți expuși pe aici la... Noi nu o să mergem să-l vizităm astăzi, dar dacă vreți să-l vizitați, mai ales dacă sunteți în domeniu, cred că e mai interesant pentru voi. Sold. Pleacă cu mine vaca asta. Vai, ce-mi plac vacile astea. Sunt adaptate de la frig și vânt, de asta au așa părul ăsta în ochi, ca să le protejeze de frig. Și am ajuns la The Black Medicine Cafe, o locație în care mergea J.K. Rowling și scria. Aici s-a filmat serialul ăsta care e super popular acum când suntem noi în Edinburgh. Se numește One Day și chiar aici se întâlneau ei în primul episod unde era petrecerea. Muzeul Național al Scoției. Abia aștept să-l vizităm, este gratuit. Doamne, ce tare e! Cât vreți? De acolo. Adevărat. Avem aici niște haggis, este preparatul lor tradițional. Este oaie, măruntaie de oaie cu cereale pe pat de piure împreună cu sos gravy. Mai departe mi-am luat un burger pentru că n-am știut că e așa mare porția. Mi-am luat starterul și Andrei și-a luat niște cârnați adevărați, autentici, 3 bucăți cu sos de ceapă aici și piure. Cred că o să mâncăm foarte bine aici. Deci poftă bună și vă zicem la final cum a fost. Deci am gustat din el și vreau să vă zic că are fix consistența de la colivă, dar cu carne, de la cereale. Este foarte bun, îmi place. Aș da nota 9. Chiar mi se pare un fel de mâncare foarte bun și sățios. Și aici mi-am luat doar starterul, deci vedeți cât este de mare. Era și porția mare care costa 14 lire. De-aia mi-am luat starterul de 7 lire și m-am așteptat să fie mult mai mic, dar chiar e o porție serioasă. Vedeți, are și morcov, are legume și foarte bun. Voiam să vă zic un fun fact că este ilegal în America. Nu ai voie să importi în America haggis. Am ajuns la unicul Bobby. Bobby cel cu nasul atins de toată lumea, pentru că se zice că aduce noroc. Este un cățel care după ce a murit stăpânul, timp de 14 ani, a stat la mormântul său și venea în fiecare zi la prânz să mănânce în această zonă. Și deja localnicii îl știau că el va sta mereu. Îmi pare așa rău, îmi seamănă povestea cu Hachiko și mi-amintesc de ce trist era. Această poveste s-a întâmplat acum câteva sute de ani, nici nu știu o să vă zic mai precis. Pentru a ajunge în cimitir și dacă vreți să vedeți de ce mergem în cimitir, mai stați puțin cu noi că o să devină foarte interesant. Chiar de aici, de la statuia lui Bobby,
așa. Aici este cimitirul. Aici venea el, săracul, și își veghea stăpânul și după aia se ducea să mănânce și el ceva la prânz. Deci, practic, o să mergem să vedem pe unde se plimba J.K. Rowling, dar vă zic mai multe mai încolo. Oh, Bobiță, mă! Și aici este chiar și un mic memoriu pentru Bobby, de care vă ziceam mai înainte. A trăit 16 ani în secolul XIX, din care 14 i-a dedicat stăpânului său, stând cu el la cimitir după ce el a murit. E frumos că au păstrat amintirea lui aici, în centrul orașului, în cimitir, atât de mulți ani. Și cum arată criptele astea? Aici este mormântul stăpânului lui Bobby. Uite, da. Stăpânul lui Bobby, aici venea el, săracul. E chiar la intrarea în cimitir, la dreapta, cum treceți pe lângă statuia lui Bobby. De ce efect dă? Zici că a meditat clipul. Mergem acum să căutăm mormântul lui Watson, partenerul lui Sherlock Holmes. Pe aici trebuie să mergem în noroi, nu intrăm. Fix aici, gen... Ia să ne uităm. Deci pentru că aici deja plouă foarte mult de mult timp, este noroi pe jos și nu putem să intrăm până la mormântul lui Watson, partenerul lui Sherlock Holmes, dar să știți că și el este aici în cimitirul din Edinburgh. Este un obiectiv turistic mai bizar, pentru că de obicei nu recomand să mergeți într-un cimitir. Eu am fost și în Bellu să-l văd și sincer este un loc de vizitat în care se organizează tururi. Puteți să faceți și un tur organizat de Harry Potter. O să vă las niște opțiuni dacă vreți în descriere să participați. Noi mergem de capul nostru, că am făcut eu foarte mult research. Suntem în Greyfriars, cimitirul care a rămas în istoria Edinburgh și a ajuns să fie o atracție turistică. J.K. Rowling își căuta inspirația în acest cimitir pentru a-și denumi personajele. Există inclusiv un mormânt cu Potter, există și McGonagall. Nu o să mergem să le vedem pe toate pentru că plouă și nu am prins cea mai bună vreme. Și de asemenea aș vrea să mergem să vedem mormântul lui Thomas Riddle, cel de la care s-a inspirat J.K. Rowling pentru numele lui Cap de Mort. Nu este Lordul Întunericului cel care este mormântat acolo, este un simplu om. Deci trebuie să recunosc că autoarea mea preferată era destul de specială. Și acesta era cimitirul prin care se plimba. Am dat un pic umbrela ca să vedeți cum se vede, e chiar poetic. Arată foarte frumos. Totul pare așa desprins dintr-un film în acest loc. Hai să mergem să vedem mormântul. Deci aici este unde se plimba J.K. Rowling. Acolo este Thomas Riddle. Dar este Thomas Riddle în acest caz. O să mă retrag puțin ca să meargă și cei de la tur. Scoțianul care a murit se numește Thomas Riddle, cel care a fost sursa inspirației pentru J.K. Rowling, dar personajul din carte, Voldemort, se numește Tom Riddle, pentru că practic a creat J.K. Rowling un nume astfel încât anagrama sa să fie Voldemort. Este interesant să vezi pe unde se plimba în momentul în care s-a gândit să scrie această carte și cum și-a ales numele. Chiar este interesant și puteți să veniți aici gratuit dacă treceți, o să vă arăt eu imediat de un zid și vă arăt cum să ajungeți aici ca să nu dați bani pe tur dacă vreți. Dacă nu puteți să dați, cum vreți voi. Deci aceasta este locația, fix acolo. După ăsta trebuie să vă uitați pe zidul ăsta, Flodden Wall. Și mergeți așa. Și după aceea, pe aici, când ajungeți, mergeți pe aici, fix pe acest drum. Asta e biserica. Și aici este The Flodden Wall, după care să vă orientați ca să găsiți mai repede, că noi ne-am încurcat puțin. Ia uitați ce imagine frumoasă, cu acel colegiu în spate. Sunt o grămadă de copii care vin în uniformă de la școală. Sunt așa drăguți și mititei.
Ai văzut cum se cheamă? Se numește strada celor care fac lumânări. Și am fost la Black Moon Botanica și vă zic sincer, este un loc pur turistic și nimic mai mult. Vedeți, deja nici nu mai plouă tare, deja stau fără umbrele, pentru că am început să mă adaptez condițiilor din Scoția. Deci Black Moon Botanica, a zis Andrei, ceva foarte bun și adevărat. Și vreau să-l las aici trecut pe cameră. Spune, Andrei, cum ți-o dat senzația că este Black Moon Botanica? Fix ca la farmacia T, când merg cu tine. Efectiv, mare n-are nimeni loc de mine. Nu, dar nu e doar de tine, era mic în sine, nu era nimic interesant. Să mergem la următoarea locație. Aici a scris J.K. Rowling primele volume din Harry Potter, dar acest restaurant cafenea a luat foc și încă este în renovări de mult timp. Totuși, dacă vreți să veniți aici să vedeți un loc, pentru că este destul de central și pe drumul vostru de la un obiectiv la altul puteți să treceți și aici să vedeți. Suntem în Edinburgh, pe Victoria Street. Suntem pe strada Victoria, mai precis locul care a inspirat-o pe J.K. Rowling să scrie cartea Harry Potter și să se gândească la alea diagonală. Știți, locul de unde își cumpărau ei baghetele, poțiunile, de unde a luat-o și pe Hedwig. Ideea este că, într-adevăr, acest oraș este foarte bine gândit din punct de vedere turistic. Pentru că dacă mergi așa pe stradă, întâmplător, vezi o statuie uriașă cu Frankenstein sau vezi tot felul de simboluri legate de Harry Potter. Am fost, de exemplu, la Black Moon Botanica și vă zic sincer, tot era atât de turistic, nu era nimic istoric, interesant, nu era nimic legat de vreun film care se făcuse acolo. Pur și simplu oameni care au știut să marketeze locul și cred că este o calitate a celor din Scoția, faptul că s-au gândit cum să facă acest oraș să se transforme dintr-o minune arhitecturală gotică într-una turistică plină de povești legate de mari blockbustere. Eu o să-mi deschid umbrela acum pentru că deja stau de mult timp în ploaie și Andrei se uită urât la mine. Dar am vrut să vedeți strada ca lumea. Este și un magazin aici care a condus la crearea lui Ollivander, cel cu baghetele magice de unde își cumpărau ei. Și vreau să vă arăt și niște muzee dedicate Harry Potter, pur Harry Potter, foarte interesante, turistice, dar eu zic interesante pentru niște împătimiți Harry Potter ca mine. De exemplu, la Muzeul Contextului, 50 de lire costa o baghetă care era plasticoasă, adică, ok, înțeleg, ești fan și eu sunt fan Harry Potter, dar 50 de lire sunt 50 de lire. Doamne, este un loc magic. Uitați ce detalii sunt din filme și din cărți. Și de asemenea, puteți să vă luați baghete care sunt... Mulțumesc! Filmez? Acum suntem la Muzeul Contextului și Andrei dorește să mă filmeze așa. Și așa o să postez pe YouTube, pentru că nu o să am altă filmare. Sunt baghete și sunt gen al lui Albus Dumbledore, Severus Snape. Vedeți? Aveți tot felul de... Lord Voldemort. Oh, the Dark Power. Vedeți? Sau al lui Malfoy. Doamne, ce chestie pur turistică, deci îmi face sufletul atât de fericit. Nu pot să cred. Ia uite ce frumos e asta. I didn't do anything, I swear. Shame! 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 Nothing, I swear. It's just the ghost. Sorcery. No. Witcher. Gata, hai să mergem.
uite ce frumos, e cupa, gen. Monstru, vezi, sus? Vedeți? Sunt broscuțele de ciocolată. Alea deși le luau din tren. Vai, ce drăguț! Ce hoțoaica! Vai, ce tare! Asta, cana asta e 55 de lire. Sunt foarte frumoase produsele, dar și prețurile sunt pe măsură. Vai. Mergem către cazare, că am mers astăzi o grămadă. Și uitați cum stăm, cum avem hotelul fix lângă castel. Deci aici este hotelul nostru, pe stânga, și aici castelul. Superb! Nu mi-am cumpărat până la urmă baghetă, că era 50 de lire. Nu dau 50 de lire. Hotelul Baltimore este hotelul unde J.K. Rowling a ales să scrie ultimele capitole din ultima carte, pentru că veni celebră nu mai putea să scrie cum scria ea la început în cafenele. Așa că a trebuit să-și ia o cameră de hotel aici. Și acum poate fi vizitată camera respectivă. O să vă las o imagine de pe net, pentru că noi nu mergem acolo. Costă câteva mii de lire ca să dormiți o noapte în camera în care a stat Harry Potter, J.K. Rowling, mă scuzați, în care a stat J.K. Rowling și a scris ultimul capitol din Harry Potter. Oh my god! Ce frumusețe! City Chambers. Mergem să găsim amprentele lui J.K. Rowling pe jos. Și aici sunt cele mai frumoase și faimoase locații de filmare a serialului The Outlander. Desfășurat lucrurile și cum a ajuns dintr-o simplă vizită în Franța pentru securitatea și siguranța sa să-și găsească iubirea vieții și să... Zici că îl găsim pe Jamie? Și crezi că n-aveau ghiozdane? I am not that brave. În piața publică Black Jack Randall.